Să nu stăruim în gânduri care ne prezintă păcatele noastre micșorate și care ne spun ca niște oracole că am primit iertarea. Întărindu-ne împotriva lor, Domnul a zis: Păziți-vă pe voi de proroci mincinoși care vor veni la voi în piele de oaie, iar pe dinăuntru sunt lupi răpitori. Căci câtă vreme mintea noastră este încă tulburată de păcat, încă n-am primit iertarea lui, fiindcă n-am făcut încă roade vrednice de pocăință. Și roada căinței este nepătimirea sufletului, iar nepătimirea înseamnă ștergerea păcatului. Dar nu avem încă desăvârșită nepătimire, dacă aici suntem tulburați de patimi, aici nu. Deci n-am primit încă desăvârșit nici iertarea păcatelor. De păcatul strămoșesc ne-am slobozit prin Sfântul Botez, dar de cel pe care am îndrăznit să-l săvârșim după botez, ne slobozim prin căință. Drept aceea să ne căim cu adevărat ca, sloboziți de patimi, să dobândim iertarea păcatelor. Să disprețuim cele vremelnice ca nu cumva luptând pentru ele cu oamenii, să călcăm porunca iubirii și să cădem din dragostea lui Dumnezeu. Să umblăm în duh și nu vom mai împlini pofta trupului. Să veghem, să fim treji, să lepădăm somnul ușurătății. Să râvnim apăși pe urmele sfinților atleți ai Mântuitorului. Să imităm luptele lor, uitând pe cele din dărât și întinzându-ne spre cele dinainte. Să imităm drumul lor neodihnit, râvna lor aprinsă, stăruința în înfrânare, sfințenia neprihănirii, vitelgia răbdării, neclintirea îndelungii răbdării, duioșia milei, netulburarea blândeții, căldura râvnei, nefățărnicia iubirii, înălțimea smereniei, neprisosința sărăciei, bărbăția, bunătatea, îngăduința. Să nu ne dăm plăcerilor, să nu ne moleșim în cugetări, să nu ne întinăm conștiința, să urmărim pacea cu toată lumea și sfințenia, fără de care nimeni nu va vedea pe Domnul. Pe lângă acestea, să fugim de lume, fraților, și de stăpânul lumii, să părăsim trupul și cele trupești, să pășim întins spre cer, acolo vom vedea cetatea noastră. Să imităm pe Dumnezeiescul Apostol, să primim pe căpetenia vieții, să ne bucurăm de izvorul vieții. Să cântăm în cor cu îngerii, să lăudăm cu arhanghelii pe Domnul nostru Iisus Hristos, căruia îi se cuvine slava și stăpânirea împreună cu Tatăl și cu Duhul Sfânt, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.